Este timpul să aflați adevărul. Salutare, mă bucur foarte mult că sunteți alături de mine. Eu sunt Olivia, sunt specializată în nutriție aplicată în remodelare corporală și până acum am ajutat peste 2000 de femei să vadă rezultate fără restricție drastică. Pentru că nu trebuie să ne mai interzicem lucruri sau să ne înfometăm ca să vedem rezultate. Iar astăzi vreau să vă prezint super realist cum arată mesele și antrenamentele mele pe parcursul unei săptămâni, cu mențiunea că bineînțeles că n-am reușit să le includ pe toate, însă sper să vă ajute să vedeți concret cum mă organizez eu cu meal prep-ul, cu cumpărăturile săptămânale, cu antrenamentele dimineața și să rămâneți la bază poate cu câteva idei de mese și să vedeți cum reușesc eu să duc cât de cât un stil de viață echilibrat, pentru că asta înseamnă mai degrabă să te adaptezi la fiecare context decât să cauți să fii perfectă de fiecare dată, pentru că asta s-ar putea să devină copleșitor pentru tine, tu ca om obișnuit care muncește, are o viață personală și așa mai departe și nu este toată viața ta doar despre a avea un stil de viață sănătos, ci mai degrabă contează foarte mult să căutăm să ne adaptăm, cum am zis, la fiecare context în parte. Și apreciez enorm când văd că îmi lăsați comentarii și interacționați cu videoclipul, pentru că asta mă ajută și pe mine să rămân cât mai motivată să postez cât mai consecvent, dar așa putem construi și o mică comunitate. Și înainte de toate vă zic că pe mine mă ajută cel mai mult să am lucrurile pregătite din timp, fie mese întregi, fie măcar legumele gata tăiate și gătite, plus surse de proteine și carbohidrați gata de consum, pe care doar să le asamblez în 5 minute în funcție de cum simt în ziua respectivă. Și singura masă la care chiar gătesc de obicei, și o să observați asta, este micul dejun. Oficial avem prima masă din această săptămână și așa un fel de mic dejun englezesc. Ne cinstim în această dimineață cu 2 ouă, baked beans, șuncă de pui, un fel de avocado toast, dar fără pâine, ci cu crackers. A few moments later. Ca să mă înțelegeți, e întuneric afară și eu sunt cu ochelarii pe cap, dar m-am întors acum acasă și este timpul să mâncăm. La următoarea masă avem un bol care nu arată el foarte apetisant, dar avem la bază niște salată, ton în suc propriu și am folosit tonul acesta din borcan de sticlă și am mai bifat o masă echilibrată. De aici am pus și puțin avocado ca să aprins și grăsimi sănătoase. Și am fost invitată și la un eveniment pe seară unde a avut loc un fel de atelier de făcut pizza și vă dați seama că ar fi fost absurd să nu mănânc nimic sau să refuz invitația doar pentru că nu este ceva perfect sau sănătos. Pentru că sănătos este să știi cum să te bucuri de contexte sociale și de mâncat social cu moderație, fără vinovăție sau resentimente după. Și din păcate puțini sunt dispuși să înțeleagă asta, pentru că este mult mai mult despre celelalte 90% din mesele zilnice decât despre cele 10% speciale, ocazionale, cum sunt și cele de sărbători de altfel. Apoi, legat de antrenamente, în ultima vreme îmi place să le fac dimineața pentru că mă ajută să mă odihnesc mai bine și știu că le-am bifat și după scap de o grijă pentru tot restul zilei și în plus pornești altfel ziua cu un antrenament. Bună dimineața! Micul dejun în această zi este aproape la fel ca... Aproape la fel ca cele din celelalte dimineți. Avem iarăși 2 ouă, acești crackers integrali pe care am pus avocado și niște roșii, selină și baked beans. Și oficial am terminat conserva respectivă. Sunt atât de bune, da, au zahăr, dar sunt atât de bune, sunt geniale. A few moments later. Tocmai ce m-am întors de la master și în drum spre casă am luat niște baby spanac și niște afine ca să facem un bol. N-am mai apucat să filmez, dar pe ziua de astăzi, pe lângă micul dejun, am mâncat un măr, o banană, un iaurt grecesc de băut din acela de la Olympus, cu 20 de grame de proteină, dacă nu chiar mai multe, în care am pus și... Eu am mixul acesta pe care mi l-am făcut, cu semințe de in, de chia, tărâțe psyllium și cred că mai are și niște fâși de ovăz, pe care trebuie să le lăsăm la hidratat. O să punem tot ce mai aveam rămas prin frigider. Mâine trebuie să-mi fac iarăși cumpărăturile săptămânale, dar punem așa. Niște spanac la bază, peste care vom pune niște oțet balsamic, mult iubita selină, cadou superb care mi-a mai rămas de dimineață. Poftă bună! Un lucru despre Puki, micul meu motan, este că el mănâncă avocado. Deci dacă mie îmi scapă avocado pe jos în timp ce gătesc, o să-l mănânc. Am mai mâncat și hrișcă, mănâncă orice îmi cade mie, așa că trebuie să am mare grijă când gătesc să nu mai îmi cadă chestii. Apoi mai avem aici niște legume coapte, 2 cartofiori pentru carbohidrați, pentru că nu ne este frică de carbohidrați niciodată, și încă o dată niște toni, ierburi aromatice, niște fulgi chili și poate vă întrebați cum mănâncă clientele noastre scârboșenii din astea și răspunsul este că nu mănâncă. Pentru că clientele noastre mănâncă lucruri mult mai gustoase, atât că eu trec printr-o perioadă în care mi este extraordinar de lene să gătesc. Și de fapt, nu mi-e lene, pentru că eu gătesc foarte mult atunci când filmăm. Îmi iau o zi în care filmăm 5-6 ore și după nu mai trebuie să gătesc pentru tot restul săptămânii și mai apelez la boluri. Poftă bună! Și poate ați văzut și în vlogul cu antrenamente, însă în general ajung la sală cam de 4 ori pe săptămână și ies la alergat o dată sau de 2 ori. Astăzi la micul dejun avem o omletă din 3 ouă, avocado, niște morcov copt pe care l-aveam la frigider, selină, spanac și un cracker integral și avem o masă puternică. Chiar dacă e
foarte voluminoasă, adică pare să fie o farfurie foarte mare. Dacă ar fi să numărăm caloriile, de exemplu, am avea până în 400, aș spune eu. Poate mai suplimentez masa cu un iaurt grecesc pentru extra proteine. Să nu vă fie frică de porții un pic mai mari, nu înseamnă că vă îngrășați. Few moments later. Având în vedere că nu mai aveam atât de multă mâncare prin frigider, mi-am luat niște sushi de la supermarket. În cazul în care vă întrebați cine mănâncă sushi de la supermarket, eu mănânc, mi-am pus niște salată pe lângă, dar asta nu-i tot. Mi-am mai făcut și acest bol cu iaurt proteic, în care am pus o cupă de proteine, afine, o jumătate de banană, 2 crackeri integrali și, bineînțeles, iaurt. Arată groaznic, dar e foarte bun. Știți cine a făcut cumpărăturile săptămânale la Lidl? Să vă fac și un mic haul, pentru că ne respectăm. Aici nu vedeți haul-uri cu haine, cu machiaje, cu mâncare de la Lidl. Și deja știm, dar atunci când mergem la supermarket, urmărim să avem puțin mai multe surse de proteină, fie că vorbim de proteină animală, pui, curcan, pește, lactate, ouă sau proteină vegetală, fie că vorbim de leguminoase sau soia. Apoi căutăm câteva surse de carbohidrați, fie că ne referim la cartofi, la orez brun, la lipii integrale, pâine integrală, crackers. Sunt atât de multe surse de carbohidrați, iar vis-a-vis de carbohidrați ne luăm cât mai multe legume și fibre ca să ne atingem minimul necesar de fibre zilnic. Mai luăm și surse de grăsimi sănătoase, unde avem avocado, nuci și mai luăm și niște plăceri ale inimii. Și să vă arăt care a fost plăcerea inimii de data aceasta. Și avem așa: ton în suc propriu, ovăz, struguri negri, chefir, chestii proteice, cottage cheese light, kaki, piept de pui, arată un pic suspect, gume congelate și fructe de pădure congelate, care nu-și pierd proprietățile de la faptul că au fost congelate. Un afumat pentru grăsimi sănătoase, rândele de orez expandat cu linte ca să fie și proteice, mix de salate, salată de sfeclă, vânătă, morcov și un capiticel pentru că are o etichetă mai curată, pastă de ardei iute, banane, legume de supă, mandarine, batoane din astea din fructe fără zahăr, castravete, năut, roșii sherry, kiwi, un baton proteic, niște rice noodles din săptămâna asiatică și plăcerea inimii de această dată au fost acești baobans și eu sunt cea mai mare fană la tot ce înseamnă baobans și în general chestii asiatice și este interesant că un baoban din ăsta are doar 156 de calorii. Merge. Și toate lucrurile astea m-au costat în total doar 235 de lei. Am și dovada de data aceasta, că eu mereu când zic că m-au costat 200 de lei cumpărăturile sunt înjurată pe internet de 5 lei nici deodată, dar nu este problemă. Și acum o să le punem pe toate la frigider și o să facem și o mică supă cremă de legume cu pui. Nu pe tine, tu nu ești puiul. Aici am făcut supa care știu că arată extraordinar, dar eu o las cu bucăți un pic mai întregi. De ce? Pentru că masticația este foarte, foarte importantă pentru digestie și pentru a resimți mai bine sațietatea atunci când mâncăm. De asta se întâmplă foarte des să mâncăm supă cremă, bineînțeles, și să nu simțim că ne-a săturat. Ea ne umflă, dar tot parcă am mai mâncat ceva. De asta e important, poate să mai adăugăm niște crutoane, niște bucăți de pui. Aici am făcut niște piept de pui la airfryer, niște vinete cu morcov la airfryer și aici aveam niște cartofi pe care i-am pus la cuptor. Și cu tot cu curățenie și cu pus toate vasele la spălat, mi-a luat o oră să fac treaba aceasta. Este ora 11 acum, dar doar mă spăl și mă culc. Deci cu 200 de lei și cu o oră investită în prepararea meselor, putem să păstrăm un echilibru și în zilele următoare. Pentru că eu, de exemplu, cu legumele acestea pot să fac boluri, pot să fac repuri, pot să fac o grămadă de chestii și mi este mult mai ușor să îmi păstrez o rutină. Și n-am apucat să filmez asta, însă mereu mănânc ceva ușor înainte de antrenamentele intense de dimineață, pentru că mai mult rău îți faci dacă mergi pe stomacul gol la sală. Și la fel și cu gustările, chiar dacă n-am apucat să le filmez, apelez la fructe, hummus cu legume, iaurturi, cottage cheese sau alte variante pregătite în casă, unde încerc să bifez extra proteine și fibre. Ia vedeți ce superbitate de mic dejun avem astăzi cu soarele acesta fabulos. Avem somon afumat, 2 ouă, mix de salată, un crackers, roșii, sfeclă, castravete, dat cu puțin oțet balsamic și poftă bună să avem. Vă prezint brânzul de azi, un fel de bol din varză roșie, linte, piept de pui, niște cartofi, avem aici și tzatziki. Și bineînțeles că iar am ochelarii pe cap în casă. O să adaug și puțină pastă de ardei iute ca să aibă și gust eventual masa. Să se bucure și Pochi, bineînțeles, te rog frumos. Iar la final de masă avem și o bucățică de ciocolată, care este într-adevăr ciocolată neagră, 95%, și asta înseamnă că o să vină și cu niște flavonoide, cu niște antioxidanți, cu niște magneziu, susține și sănătatea creierului și pe lângă asta susține și producția de serotonină, deci o să ne facă un pic mai fericiți. Și partea bună este că nici măcar nu e atât de gustoasă, deci nu o să mănânci prea multă. Tocmai mi-am revenit un pic pentru că am avut un moment lacrimogen din cauza sau datorită acestor mesaje, pentru că mă bucură și mă emoționează atât de mult când vedem că avem un impact atât de pozitiv în viața clientelor noastre. Sună atât de, sună foarte avrăjală, însă sunt extraordinar de recunoscătoare pentru faptul că am șansa să facem asta. Avem o echipă atât de frumoasă, lucrurile decurg atât de frumos și
Efectiv, ne spun oamenii că avem un impact pozitiv în viața lor. Iar la final de săptămână am comandat și cu niște prieteni mâncare libaneză, care a fost super gustoasă și m-am bucurat de ea fără să exagerez, însă am căutat într-adevăr să adaug legume în continuare, pentru că mâncarea are un context social foarte important și nu avem de ce să ne interzicem lucruri, ci să căutăm să ne adaptăm la context cu echilibru, să încercăm să prioritizăm în continuare alegerile echilibrate și să păstrăm o moderație. Vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și dacă ați rămas până la final ca să știu că ați făcut-o, puteți lăsa în comentarii emoji-ul de măr și abia aștept să ne vedem la următorul videoclip și orice fel de interacțiune cu videoclipul este foarte, foarte apreciată, fie că e un like, fie că e un dislike, puteți să vă manifestați acest drept, nu am nicio problemă și ne auzim cu mare drag și aveți grijă de voi pentru că sănătatea întotdeauna este pe primul loc. Pupici!